copii, da, bă, voi știți cine este Moș Nicolae? Un bătrânel. Așa. Care ne aduce dulciuri. Da, da, multe dulciuri. Și cred că asta ne lustre în pantofi. Da, și cred că e prieten cu Moș Crăciun. Și eu cred. Așa cred că e fratele lui. Este. Da. Fratele lui? Mă, da, da, un verișor. Da. Dar nu ați vrea voi să aflăm mai multe despre Moș Nicolae? Păi, păi știi, da, mai multe despre Moș Nicolae? Da. Eu știu puțin mai multe. O, sunt foarte curios. Cei de acasă ar fi foarte curios să afle. Da, da, cu siguranță. Da? Bine. Toată lumea, urechile ciulite. Da. Moș Nicolae, da, este un moș tare, care iubește copiii și pe care îi protejește. Mulți spun că Moș Nicolae este fratele mai mare al lui Moș Crăciun. Da, și că l-a învățat și pe acesta să le ofere cadouri copiilor. Doar că moșii și-au împărțit și sarcinile. Adică unul vine cu dulciuri, da, în timp ce celălalt aduce cadouri. Wow. Da. Păi și Moș Crăciunul ne mai aduce dulciuri? Vă poate aduce și el dulciuri, dar asta cam este sarcina lui Moș Nicolae. El poate să ne aducă dulciuri, dar Moș Nicolae nu poate să ne aducă jucării. Așa și este. Muțe. Dar voi știți cum arată Moș Nicolae? Cum arată? Păi, se spune că Moș Nicolae are barba mare și albă. Mai mare ca lui Moș Crăciun? Mai mare! Este fratele lui Moș Crăciun. Și o haină lungă, o căciulă groasă pe cap și duce în spate un sac mare plin de dulciuri, fructe, biscuiți, nuci, covrigi și ciocolată? Și ciocolată, și de toate. Ce nou? Păi, mie îmi place foarte mult ciocolata, dar pentru asta fac sport. Înseamnă că moșul acesta e foarte puternic. E, are și ajutor. Da, ce ajutor? Da, pentru că atunci, nu, atunci când obosește, își cheamă măgărușul să-l ajute. Are un măgăruș? Are un măgăruș, da? Wow! Da, n-ați vrea să știți cum știe Moș Nicolae că ați fost voi cu minți? Nu știe, așa! Îi trimitem o scrisoare? Nu, el vede că am pregătit cheltuțele și atunci știe că noi am fost cu minți. Păi și cum știe el totul? Cum vede? Este suficient să se uite prin fereastră, da, ca să-și dea seama dacă acel copil a fost cu minte sau nu. Wow, e magic! Are o putere adică magică! Înainte să vină la noi, se uită pe fereastră? Da, și dacă n-a fost cu minți, nu mai vine? Wow. Aflăm imediat. Oare vedeți și prin draperie, dacă avem draperie așează? Uitați ce se întâmplă și dacă nu ați fost cu minți. Ia să auziți. Lasă lângă ghetuțe o nuielușă. Da, ca să te atenționeze că e bine să-ți asculți părinții și bunicii. Am înțeles, ești așa de atenționare. Eu nu vreau nicio nuielușă. Nici eu nu vreau nuielușă. Nu o să primiți sigur nicio nuielușă pentru că ați fost cei mai cuminți copii. Ha, mulțumim! M-ați ajutat de fiecare dată când am avut nevoie. Și ne-am sunat și jucăriile. Așa este și sunt foarte mândră. Mulțumim, bunică! Uite, ghetuțele mele lucesc! Așa e mine! Ale mele sunt lustruite, eu am fost prima. La mine mai durează. Eu știam că e concurs. La fondatorul. Nu e concurs. Am fost prima. Bine, felicitări! Gata, așa le mai lucrurile scapă. Și atunci ce urmează, dacă ne-am curățat ghetuțele? Noi o să ne așezăm toate ghetuțele lângă șemineu. Dar da, copiii de acasă trebuie să știe că pot să și le așeze și lângă ușa de la intrare sau pe pervaz. Da! Super! Haideți! Mi-am fost gata. Frumos aliniat, da? E bine așa? Și acum ne așteptăm? Păi și moale mele, unde le mai pun? Aici, acolo în față. Unde moșul știe? Perfect. Nu o să le încurce? Nu, nu să le încurce. Unde moale? De așa. Uau, wow, uite nițel! Foarte frumos. Frumos. Uite, să fie cu numai așa. Și uite așa.
Cred că moșul o să aprecieze mult că le-am așezat și frumos și sus, da, și curate. Așa este. Da, așa este. Bunicu, să stăm și le așteptăm? Nu, nu putem să stăm să le așteptăm. Păi de ce? O să facem? Moșul o să vină când noi nu o să fim aici. Dar vrem să-l vedem. Păi de ce nu? Nu se poate. Va veni doar dacă dormim. Așa sau este, dacă suntem cu minți, păi și suntem. La ora aceea o să dormim. Da, că așa fac copiii cu minți. Așa se face ce voi acasă. Vă lăsuiți pantofiorii sau ghetuțele și după aceea repede la somnic, pentru că altfel nu mai ne-am urmit. Da, eu sunt gata de somn. Da, eu sunt gata de somn. Da, și eu. Oi, că deja mi s-a făcut somn. Așa este. Haideți, da, haideți, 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 să mergem. Ia uite-o de aici, nu le-am așezat. Oh, trebuie să fie și curat, nu? Da, eu mulțumesc. Eu zic că este curățenie peste tot și ați făcut o treabă groza. Mulțumim, bunica. Cățelușul acesta n-ar putea să vegheze când intre moș Nicolae. Dar dacă îl sperie. Și să-i spună. Cățeluș, o idee foarte bună, Lița. Îl lăsăm acolo să vegheze și să ne spună când ajunge moșul. Ah, da? Bine. Ai o treabă foarte importantă, prietene. Să nu ador. Bine, mi-am plecat la somn. Bine, noapte bună. Noapte bună. Bunicuță, bună dimineața, oameni. Bună dimineața, Rici. Câte dulciuri am primit. Da, așa este. A venit moș Nicolae. A venit pentru că ai fost cu minte. Da, mai trebuie să-i chem repede, repede, și pe colorici, și pe ei, și pe Rița, mai tăi, și pe sumetice, mă duc repede! Uite, bă, a venit chiar așa de ea, și eu, uite, uite, uite! Ale noastre toate? Da, uite, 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 mica mea, ghetuțe! Da, sunt toate ale voastre! Uau, și banane, și ciocolată, și banii, și... Uite, da! A venit și la tine! Am venit! Am venit și la tine! Și eu am fost cu mine! Putem să le mâncăm pe toate? Da! Nu, nu, acum! Stați puțin! Nu puteți să mâncați toate dulciurile deodată! Nu! Că după ne doare buchică, așa este! Trebuie să mâncați și mâncare, puteți să mâncați și fructe! Bine, putem să începem cu fructele! Puteți să începeți cu fructele, cel mai bine! Dragi copii, și voi! Dacă a venit moș Nicolae la voi, puteți să mă filmați și să ne trimiteți pe pagina noastră de Facebook, pe Colorici! Colorici! Iar noi moșul a venit! Și dacă v-a plăcut povestea noastră, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube Coloricii! Și să ne dați un like și un share! Ne găsiți și pe Facebook, și pe Instagram, da, și pe TikTok! La revedere! Și să aveți grijă la dulciuri! Așa este! Dacă a plăcut povestea noastră și vrei să afli mai multe informații despre Coloricii, abonează-te la canalul nostru de YouTube. Te așteptăm pe Facebook, Instagram, la Coloricii. Poți să ne dai un like și un share. La revedere!